Salutare toată lumea, eu sunt Paul și bine v-am găsit la seria noastră de Clash of Clans. Am pus Barry King-ul, l-a făcut de level 5 și vreau să vă arăt o chestie, este foarte... What? Ok. Avem un war, nu știu de ce, încă 16 ore și 27 de minute, că mai înainte am intrat pe Clash, îmi pare rău că n-am filmat, pentru că era un lag. Aici, în loc de 16 ore și 27 de minute, scria 0 secunde. Îmi pare atât de ciudă mi-a fost că nu am filmat. La oră o să-l atac pe numărul meu ăsta. E destul de ușor baza de spart. Am pus la făcut 2 PK. O să mai fac niște wizards. Trebuie să pun la făcut. Deci un aici, deci 12 îmi trebuie, 8, 9, 10, 11, 12. Bun. Dacă vreți să veniți în clanul ăsta, Zalo Perla, în curând voi primi și eu Eller și vă pot da accept la fiecare, dar vă trebuie 1200 de trofee și să fie baza destul de bună. Town Hall level nu acceptăm, mai sus de 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, etc. Și vreau să vă spun că aici puteți primi trupele în orice clan de level 5, trupele cu un level mai mare. De exemplu, am primit de la tipul ăsta, Ita din Zalău. Mi-a dat un poison de level cât e? 4. L-am primit, el are de 3 și mi-a dat și poțiune de cutremur level 3 și mi-a dat diferite chestii și dragon de 5 am primit, baloane de 7 am primit, de wizard 6, etc. Voi face un episod la atac cu King-ul level 5 mâine, cam pe la ora, nu știu, 8 seara, o să văd, nu 8 seara, când e gata King-ul, nu știu acum, dar scriu la comentarii. Vă rog să vă abonați la canal, dați un like și să veniți în clan. Aș vrea să vă arăt, nu știu dacă l-am arătat în episodul trecut, dar un clan românesc, Brutus, a ajuns la level 12. Cred că e singurul clan din lume la level 12. Abia sunt câteva la destule, sunt level 11, dar level 12 nu prea sunt. E full. Clanul ăsta e super că e român. Am avut și o parte de ce e aici. Am intrat odată când era
clanul level 8, îmi trebuiau 1000 de trofee. Era super aici. Și Ștefan ăsta era super de treabă. Dona mult, o grămadă, normal că e liderul. Super mult. Și vreau să mă arăt, fac o promovare clanului România 89 și playerului Luca. Baza lui și și merită să vă abonați, face treabă exact ca și Racu din These Nuts. Vreau să vă mai spun de un clan. Vreau să fac încă 2 promovări astăzi. Lui David, clanul din are o bază destul de bună. Cred că aproape Tom level 9, dar mai are de făcut power și ziduri. Și a doua promovare, merită să vă abonați și la canalul lui, pe treabă foarte bună. Și abia am început să mă uit la videourile și mi-a plăcut foarte mult și am zis că și să fac o promovare și lui. Și din clanul YouTube General, lui General Tony, e un YouTuber foarte bun. Face clipuri foarte faine, maxat la trupe, ba nu, la baloane de level șmecher arată. Uite și Lava Hound de 4. Și s-a mai adăugat, cred că toți știți, poțiune s-a dat gratis de la Town Level. S-a băgat direct și le dai pe trup, orice trupă vrei și clonează. Înainte să planurile pe care vi le-am arătat astăzi și le-am promovat, le vizionez clipurile acestor youtuberi din aceste clanuri super parfă de destul de timp. Și dacă faceți și voi videoclipuri pe YouTube și să promovați pe cineva, eu nu v-aș recomanda să îl promovați direct de când îl vizionați, să-l promovați direct chiar după ce urmăriți măcar 10 video. Se uită cei care vă vizionează la cele clipuri și lor nu le plac. Da, cam atât cu acest episod. Nu uitați să vă abonați. Eu am fost Paul și v-am salutat. Pa!